Mesajul Spiritului. Exprimați ceea ce auziți pornind din spațiul inimii și acordați atenție vibrației pe care o poartă. Dacă ceea ce exprimați rezonează cu călăuzirea voastră lăuntrică, îi veți simți adevărul în propriile oase. Nu se va pune problema dacă este sau nu corect. Veți simți că este adevărat. Așadar, nu căutați să vă ascundeți senzațiile intuitive. Exprimați-le cu voce tare și des, nu pentru aprobarea altora, ci pentru examinarea energetică personală. Ceea ce numiți, chemați. Cu alte cuvinte, cu cât vă exprimați mai mult intuiția, cu atât îi acordați mai multă valoare. Și cu cât acordați mai multă valoare călăuzirii lăuntrice, cu atât aceasta va fi mai puternică, mai clară și vă va influența mai mult viața. Afirmația. Vorbesc cu claritate și din inimă în această zi și caut să ascult adevărul care răsună din cuvintele mele în timp ce vorbesc. Spun adevărul inimii mele deschis și liber, fără întrerupere, fără argumente sau distrageri din partea intelectului meu. Sunt liber de teama față de părerile altora și îi apăr cu putere adevărul spiritului meu, chiar atunci când alții mă provoacă sau caută să mă discrediteze. Ascult cu respect ce spun alții, dar nu permit nimănui să mă abată de la onorarea și exprimarea intuiției mele, trăind pe deplin conform înțelepciunii ei. Examinez îndeaproape vibrația cuvintelor spuse cu voce tare și în gând în această zi, căutând afirmarea adevărului în vibrația lor. Nu ezit să-mi schimb direcția dacă, din orice motiv, nu simt vibrația adevărului din lucrurile pe care le iau în considerare și despre care vorbesc. Corpul meu reflectă rapid și exact adevărul prin vibrațiile pe care le resimt, fiind ca o busolă de încredere pentru drumul meu. Când simt că ceva nu este pe deplin în armonie cu binele meu suprem, voi spune acel lucru cu voce tare și voi testa vibrația cuvintelor mele. Dacă vorbele mele sunt în armonie cu spiritul meu, voi simți asta în vibrația pe care o emit. Dacă vibrația este armonioasă, voi avea încredere și voi urma acele idei ca fiind călăuzire și intuiție adevărată. Dacă nu simt rezonanța și confirmarea adevărului în inima mea în timp ce vorbesc, voi ignora și voi părăsi ideile din spatele său. Când ascult ce spun alții, ascult din toată inima vibrația și rezonanța adevărului, dacă se referă la calea mea din acel moment. Dacă vibrația rezonează cu adevărul și inima mea simte lumina, mă voi implica liniștit. Dacă simt o lipsă de rezonanță sau de adevăr, mă voi dezangaja pașnic și mă voi depărta, fără teama sau grija că oamenii mă vor condamna pentru asta. Urechile mele sunt paznici atenți, care mă apără și mă ajută să-mi păstrez direcția, ascultând adevărul și avertizându-mă să nu mă las înșelat de alții sau de propriile mele tipare de gândire și convingeri negative. Îmi exprim adevărul și ascult adevărul în tot ce aud. Mantra zilei. Ascult adevărul. Binecuvântarea personală. Astăzi, Sfântul Dumnezeu, Mamă Tată, Creatorul Universului, întotdeauna plin de iubire, îți binecuvântează spiritul să simtă adevărul din spatele tuturor ideilor, considerațiilor, evenimentelor și acțiunilor în timp ce parcurgi în liniște această zi. Îți binecuvântează spiritul cu capacitatea acută și inefabilă de a distinge vibrația adevărului de vibrația erorilor, a falselor percepții sau gândurilor, convingerilor sau informațiilor înșelătoare. Ești binecuvântat cu puterea spiritului de a rezista oricăror critici sau condamnări din partea altora,
cu credință statornică în propriul adevăr și cu inimă iertătoare, dar fermă, de a rămâne fidel intuiției și călăuzirii tale adevărate. Ești binecuvântat cu protecția a mii de îngeri păzitori, pentru a avea permanent și fără teamă încredere în înțelepciunea ta lăuntrică în această zi și îți sunt trimise forțele luminii și înțelepciunii pentru a lumina mințile și inimile celor care te provoacă ori te condamnă, astfel încât să înceteze să se mai amestece în curgerea sinelui tău autentic. Îți este binecuvântat spiritul să te exprimi din inimă, cu cuvinte iubitoare și curajoase, care izvorăsc din intuiția ta, călăuzită de Sfântul Duh lăuntric. Îți este binecuvântat spiritul să ignore orice critici, distrageri sau atacuri asupra sinelui tău autentic, făcând ca toate eforturile de acest fel să fie lipsite de putere și să nu te poată afecta în vreun fel. Ești binecuvântat să vorbești deschis și să schimbi direcția imediat ce observi că te-ai abătut de la adevăr. Ești binecuvântat să încurajezi și să întărești pe alții să-și exprime adevărul în prezența ta și să îți permită să le asculți cuvintele în timp ce vorbesc, alegând doar acele cuvinte care slujesc binelui suprem, binecuvântările și intențiile pline de iubire pentru toți. Ești binecuvântat să vorbești cu claritate, cu intuiție, înțelegere și iubire față de sine și față de alții, în orice împrejurare și cu toți oamenii, indiferent de statutul sau de poziția lor în viața ta. Ești binecuvântat să primești iubirea și respectul tuturor oamenilor, astfel încât ei să-ți poată simți inima bună și pură, intențiile tale iubitoare și curajul de a-ți susține adevărul, acordându-ți deplină atenție și deosebită apreciere. Și așa să fie, în numele Sfântului Dumnezeu, Mamă, Tată, care te-a creat și te iubește necondiționat, lumina, iubirea și vindecarea lui Iisus Hristos și puterea Sfântului Duh care sălășluiește în ființa ta.